Răbdarea vamaioților a fost pusă la grea încercare de ploaia care a căzut neîncetat timp de câteva ore. În aceste condiții, mulți nu au mai avut răbdare, așa că și-au strâns scorturile și au plecat acasă. Ne-a ajuns, am prins și ploaia de ieri și aseară a fost cam frig. Eu mai stăteam, dar îți dai seama, vremea asta nu-ți dă voie să fii frig, ca să zic așa, în spiritul vamei. Dintr-o dată, chiar și petrecăreții care păreau că dispun de o sursă inepuizabilă de energie și-au amintit de grijile cotidiene. Și trebuie să mergem la serviciilor. Avem și noi facultate, începe sesiunea. Bineînțeles că învingătorii nu renunță cu una, cu două. Poate să plouă cu găleți goale, noi rămânem aici. Cei care n-au plecat încă acasă s-au refugiat pe la terase. Puțini însă. Dovadă că la ora 14 gara din Constanța era plină ochi. Tinerii rămași lefteri au încercat să facă rost de bani pentru bilet sau pentru naș. Donați un leu pentru Ateneu! De 7, 8, 9, Îl iubim pe nașul! 11, 12, 13, 14... Eu n-am plecat, pentru că e prea aglomerat, de ce? Trebuie să stăm lejer. Avem răbdare, cum să nu avem? Păi, dacă am avut atâta răbdare să ne îmbătăm și să ne simțim bine, eu zic că da. Și Mamaia s-a golit astăzi ca la un semn. Terasele erau pustii. Plimbare în ploaie? Nu. Deocamdată. Mulțumim. Ne-a prins și ne-a ajuns. De 1 mai, peste 25.000 de români au petrecut la mare. Cosmin Stan vine cu amănunte. Bună seara, Cosmin! A mai rămas cineva pe plajă în afară de tine și de operator? Bună seara, da, mai sunt câțiva turiști aici la Vama Veche care încă mai speră că vremea se va îmbunătăți. Oricum, ziua de astăzi a fost compromisă de ploaia care a căzut fără încetare. Mulți nu au mai rezistat, așa că și-au strâns corturile și au plecat spre casă mult mai devreme decât plănuiseră. Iată, vedeți, chiar și acum mai sunt oameni care își fac bagajele și se pregătesc să ia drumul casei. Oricum, cei care au rămas, după cum ați văzut, s-au refugiat pe la terase și au sperat că vremea se va îmbunătăți, lucru care însă nu se va întâmpla, din păcate. Potrivit meteorologilor, va continua să plouă până mâine seară, cel puțin, fiind emis chiar și un cod galben de avertizare de inundații pentru județele Constanța și Tulcea. Cei rămași încearcă totuși să reanimeze atmosfera, să readucă distracția în Vama Veche. Se pregătește chiar și un concert acolo pe plajă care va avea loc în această noapte și cei care au rămas speră să se mai distreze, așa cum au făcut-o de altfel și noaptea trecută. Cu încălzirea făcută, unii au emis chiar judecăți de valoare. Ne distrăm, suntem de 3 zile aici, bem o bere, un suc de struguri, ceva, să cadă bine la stomac. Mai stai? Până dimineață, până răsare soarele. Poate și din cauza movilelor de nisip, lucrurile au mai scăpat de sub control. De bucurie că se revăd, triburile s-au făcut și s-au desfăcut până s-a luminat. Ce stil de dans e ăsta? Habar n-am. E ploaie, noroi și frig la Vama Veche? Și ce dacă? E grozav. Dacă nu o să fie duși de val și de vijelie, o să petreacă și noaptea ce vine. Sau poate mai bine anul viitor, de 1 mai.